Cred că o să mai facă, dar nimeni nu l-a întâmplat. Dacă ajunge la primărie, ne străduim să ne De fapt, am scris și în program, dacă o să vedeți că este un program acolo. 2 km de la piață. De aici, cronometrat de mine. Deci eu nu am apă, ai că apă am. Nu am canalizare, nu am... Canalizarea este strict necesară, sigur. Noi de asta am venit în părțile limitrofe. Știm că aici sunt probleme. Dar la curent, de ce a zis că nu v-ați putut lega la curent? Vecinul nu s-a putut lega, vecinul nu s-a putut, nu nimic. Cumpărat, s-a tras cineva din traful ăla, partea altă care s-a tras în altă, noi ne-a racordat la el pentru că el a pus fir jos ca să nu mai dădea voi de la traf. Nu trebuie să nici nu-i forța Deci necesară. e problemă mare. Deci noi am plătit ca să ne recordăm la curent. Curentul este în... Stâlpul este aici. Eu am făcut cum trebuie. Da. Nu-i capacitatea necesară. Multă lume spune că, domnule, nu promite că nu te ții de cuvânt. Eu am scris în program, am angajat și de-aia am și venit aici. Da, mă bucur că ați venit. Domnul portariu, când a venit la conducerea primării, o trimis consilier, domnul, votați-ne că o să trăiți bine, adică o să facem, o să dirijim. După ce am votat pe domnul portariu, o zis că nu mai avem bani, nu se mai poate. Știți cum? Dar sunt fondurile astea europene Care stau și așteaptă deci cineva de pe accesate. Albinuța, din partea aia, la domnul Busior, dacă știți. Da, știu. S-a dus special la dânsul. Aici ai pus eu, pe stânga. Așa. Eu știu, Da. S-a dus special, a făcut liceu cu dânsul, s-a zis așa, că s-a aprobat, s-a făcut acolo, dar... Ajunge și acolo și vă așteptăm la vot. Multă sănătate! Vă așteptăm la vot. Sănătate!